Chow Chow este o rasă distinctivă, originară din China, cunoscută pentru aspectul său regal, limbă albastră și blană densă. Origine provine din nordul Chinei, folosit inițial pentru pază, vânătoare și tracțiune. Una dintre cele mai vechi rase de câini din lume. Caracteristici fizice: talie, medie spre mare, greutate 20-32 kg, înălțime 456 cm, blană, densă, deasă, lungă sau scurtă, în culori variate, roșu, negru, crem, albastru, etc. Trăsături distinctive: limba albastră-neagră, urechi mici și rotunjite, expresie serioasă. Constituție: robustă, cu gât puternic, conferind aspect de leu. Temperament: loial și atașat familiei, uneori rezervat sau independent. Cam și demn, dar poate fi încăpățânat. Necesită socializare timpurie pentru a fi prietenos cu alți câini sau străini. Îngrijire: periaj regulat pentru a întreține blana densă. Necesită spațiu suficient și plimbări moderate. Dresajul trebuie să fie consecvent și blând. Chow Chow este ideal pentru persoane care apreciază câinii cu personalitate distinctă, calmă și cu un aspect impresionant.